Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un episod de pe acest canal. Astăzi o să jucăm Standoff 2. Am uitat să filmez până aici. Așa. Eu și AVM-ul sau AVP-ul. Am un lag. Am uitat să vă spun să apăsați butonul de like, subscribe și trimiteți acest videoclip la prietenii voștri, la cine vreți, ca să îl vadă cât mai multă lume. Și vreau să-mi propun ceva. Dacă până la sfârșitul verii o să facem peste 100 de abonați sau până în 100 de abonați, o să-mi bag și eu prima oară bani în joc. Stau puțin ca să meargă, ca să își facă el. Nu știu, am un lag infernal. Ia dată la mă, că n-a avut altceva mai bun să facă. Îmi iau un UMP. Uitați ce skin mi-a picat. Un epic. Mamă, cum am ieșit direct. M-a omorât. Dar am vrut să vă arăt skinul pe UMP. Și eu mai iau skinuri de pe jos dacă sunt faine. Și gen le țin în timpul meciului. Pentru că, nu știu, poate ori nu le am, nu pot oare vreodată să le am. Gen, fiecare după ce poate, oarecum. M-am jucat până acum, între ghilimele. M-am jucat. Am și skin pe FAMAS. Rar. Mie îmi place. Ai. Mă duc ca... Am dat grenada aceea prea târziu. Una ca carbon. Dar e 2-6 pentru ei. Ne rup pe cocoașă. Nu prea mai se aude. Mamă, am tras și eu ca paleta. Cred că videoclipul acesta o să iasă foarte, foarte scurt. Adică de vreo
de vreo 6 minute, cam așa. Dar să sperăm că iese de cel puțin 10 minute. Aștept puțin și încep. M-a omorât. Dacă la mine nu puteți vedea cum joc, gen că mi se mișcă în lag, vedeți la aceștia, colegii mei, cum joacă. David Castor. Mai mult ca sigur ne omoară. Doamne, ne omoară, ne învinge. Eu filmez acest episod fix sâmbătă, adică înainte de Paște. Să scrieți în comentarii dacă voi mergeți la înviere. Că eu merg. Că oricum stau până târziu. M-a luat cu SP-ul, dar dacă am lag... Doi versus 1. Al meu are siringă. Îl mai salvează Tec 9. Da, mai mult ca sigur o să ne învingă. Îmi iau oara. O să merg. Că am văzut că ne-a luat unul pe la spate și gen... Da. V-am zis, n-am putut să joc din cauza lagului și da, asta e. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și v-am zis, vreau până la sfârșitul verii să facem peste sau 100 de abonați. V-am pupat re!